Bună seara, dragilor! Bună tuturor! Bine v-am regăsit într-un nou clip sau bine v-am găsit. Astăzi, după cum vedeți, încerc să vorbesc pe această tonalitate a vocii. Am văzut ideea aceasta la mai multe persoane care fac ASMR și am zis să încerc și eu, cu toate că mi-e foarte greu să vorbesc așa mai încet, dar pe această tonalitate. Chiar sper să fie relaxant. Deci, eu zic să începem. Dacă vă place acest clip, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu și să apăsați pe clopoțelul de jos. Haideți să începem. Deci, după cum v-am spus, astăzi o să vă citesc din această carte care se numește Totul se termină cu noi, care este scrisă de Colin Hoover. Sper că pronunț cât de cât ok, chiar îmi cer scuze. Ok. O carte de neratat, plină de drame sfârșitoare și adevăruri dureroase. Mi s-a părut interesantă această carte pentru că eu o găsisem și pe Elefant și chiar eram curioasă să o citesc și am zis să mă interesez și la bibliotecă să văd dacă o au. Și o aveau și am luat-o pentru a o citi. Și m-am decis să o citesc acum împreună cu voi. Ok. Deci, să începem cu primul capitol. Stau aici cu picioarele de o parte și de alta balustradei, privind în jos la 12 etaje deasupra străzilor din Boston și nu pot să nu mă gândesc la sinucidere. Nu la a mea. Îmi place viața mea suficient cât să vreau să văd cum evoluează. Mă concentrez mai mult asupra celorlalți oameni și a modului cum ajung în cele din urmă la decizia de a-și curma singur viața. Oare regretă vreun pic? Din clipa în care se aruncă și până în secunda dinaintea impactului în acea scurtă cădere liberă, trebuie să existe un strop de remușcare. Oare se uită la pământ, văd cum acesta se apropie de ei și se gândesc, ei bine, fie rar, asta n-a fost o idee bună? Sincer, nu prea cred. Mă gândesc foarte mult la moarte, mai ales astăzi, după ce cu numai 12 ore mai devreme am ținut unul dintre cele mai memorabile elogii la care oamenii din Pletora, Maine au fost martori vreodată. Sper că am pronunțat bine aceste orașe sau ce-or fi ele. Ok, să continuăm. Bine, poate că nu a fost cel mai memorabil, la fel de bine ar putea fi considerat și cel mai dezastruos. Cred că depinde pe cine întrebi, pe mama sau pe mine. Mama, care probabil nu va mai vorbi cu mine cel puțin un an de acum înainte. Nu mă înțelegeți greșit, elogiul pe care l-am ținut nu a fost suficient de profund pentru a intra în istorie cum a fost cel al lui Brooke Shields de la mormântarea lui Michael Jackson sau cel rostit de sora lui Steve Jobs sau de fratele lui Pat Tillman, dar a fost memorabil în felul său. Am fost emoționată la început. La urma urmei a fost mormântarea minunatului Andrew Bloom, adoratul primar din orașul meu natal, Pletora, Maine, proprietarul celei mai renumite agenții imobiliare din oraș, soțul lui Jenny Bloom, cea mai prețuită învățătoare din Pletora, și tatălui Lily Bloom, acea fată ciudată cu părul roșu răvășit, care odinioară se îndrăgostise de un tip fără adăpost și atrăsese rușine asupra întregii familii. Aceea sunt eu. Eu sunt Lily Bloom, iar Andrew a fost tatăl meu.
De îndată ce am terminat elogiul de astăzi, am zburat direct la Boston și am urcat pe primul acoperiș pe care l-am putut găsi. Repet, nu pentru că aș vrea să mă sinucid, nu am de gând să sar de pe acest acoperiș. Pur și simplu aveam nevoie de aer curat și de liniște și să fiu a naibii dacă reușesc să obțin asta în apartamentul meu de la etajul 3, fără acces pe acoperiș și cu o colegă de cameră care îi place să se audă cântând. Totuși, nu mi-am dat seama cât de frig poate fi aici. Nu este o temperatură insuportabilă, dar niciuna confortabilă. Dar măcar pot vedea stelele, părinții morți, colegii de cameră exasperanți și elogiile de o calitate interpretabilă nu mai par atât de groaznice atunci când cerul nopții este îndeajuns de senin încât să simți cu adevărat măreția universului. Îmi place când cerul mă face să mă simt neînsemnată. Îmi place seara aceasta. Ei bine, stați să reformulez, astfel încât să-mi reflecte mai bine sentimentele la timpul trecut. Mi-a plăcut seara aceasta, însă, din păcate pentru mine, ușa tocmai s-a deschis cu atâta putere, încât mă așteptam ca din casa scării să țâșnească cineva pe acoperiș. Ușa se închide din nou și se aud pași de-a lungul podelei. Nu mă deranjez, nici măcar să dedic privirea. Oricine ar fi, cel mai probabil nici nu mă va observa aici, stând pe marginea acoperișului în stânga ușii. A venit aici atât de grăbit, încât nu este vina mea dacă se crede singur. Oftez ușor, închid ochii și îmi sprijin capul de peretele din spatele meu, blestemând universul pentru că mi-a răpit acest moment de pace și introspecție. Singurul lucru bun pe care universul ar putea să-l facă acum pentru mine este să se asigure că a venit o femeie și nu un bărbat. Dacă trebuie să am companie, aș prefera să fie o femeie. Sunt solidă pentru statura mea și probabil în majoritatea situațiilor îmi pot purta de grijă, dar acum mă simt prea confortabil pentru a fi pe un acoperiș în toiul nopții, singură cu un străin. S-ar putea să mă tem pentru siguranța mea și să-mi doresc să plec, iar eu chiar nu vreau asta. Așa cum am spus mai înainte, mă simt confortabil. În cele din urmă, permit privirii mele să se îndrepte spre silueta înclinată peste balustradă. La ce noroc am eu, sigur este un bărbat. Chiar și așa, a plecat. Pot să-mi dau seama că e înalt. Umerii mari creează un contrast puternic cu delicatețea cu care își ține capul în mâini. De-abia reușesc să disting cum trage anevoios aer în piept, apoi îl eliberează. Până la limita unei căderi nervoase, mă gândesc dacă să vorbesc sau să-mi trec glasul pentru a-i da de înțeles care companie. Dar până să trec la fapte, se răsucește pe călcâie și lovește unul dintre scaunele din spatele său. Tresar când scârție pe podea, dar fiindcă nu-și dă seama că are audiență, tipul nu se oprește după o singură lovitură. Lovește scaunul în mod repetat, iar și iar, fără să cedeze sub forța piciorului său. Scaunul nu face decât să se îndepărteze din ce în ce mai mult de el. Scaunul ăsta trebuie să fie făcut din polietilenă de înaltă densitate. Odată tata a intrat cu spatele mașinii într-o masă din polietilenă de înaltă densitate și practic masa a râs de el. Mașina a rămas fără bara de protecție, dar masa nu a suferit nici măcar o scrietură. Probabil tipul ăsta își dă seama că nu se poate pune cu un material de o asemenea calitate, pentru că în cele din urmă încetează să mai lovească scaunul.
Acum stă în picioare, cu mâinile strase în pumni pe lângă corp. Să fiu sinceră, sunt un pic invidioasă de cum el reușește cu succes să-și verse nervii pe mobilierul de grădină. Evident, am futusit proastă, la fel cum am avut și eu, dar în timp ce eu țin în mine toată agresivitatea, până când se manifestă sub formă pasivă, acest bărbat a găsit o modalitate de a se elibera. Pentru mine, modalitatea de a mă elibera era grădinăritul. Ori de câte ori mă simțeam stresată, ieșeam curtea din spatele casei și smulgeam fiecare buruiană pe care o puteam găsi. Dar de când m-am mutat în Boston, acum 2 ani, nu mai am curte în spatele casei, nici terasă, nici măcar buruieni. Poate că ar trebui să investesc într-un scaun din polietilenă de înaltă densitate. Mă mai uit la tip preț de o clipă, întrebându-mă dacă se va mișca vreodată. Doar stă acolo și se olbează la scaun. Nu-și mai ține palmele strânse în pumni. Acum se odihnesc pe șolduri și observ pentru prima dată că tricoul nu vine prea bine în jurul bicepșilor. În rest e fine perfect, dar brațele lui sunt uriașe. Începe să caute prin buzunare până când găsește ceea ce vrea și cu o manevră care, cu siguranță, este încă un efort de a-și elibera și mai mult din agresivitate, își aprinde un joint. Am 23 de ani, am terminat facultatea și am consumat acest drog recreațional de 2 ori. Nu-l voi judeca pe tipul ăsta pentru că a simțit nevoia să fumeze în intimitate. Dar tocmai asta e problema. Nu este în intimitate, însă el nu știe încă asta. Trage cu un eșat din joint și începe să se întoarcă spre marginea acoperișului. Când scoate fumul pe nas, mă observă. Când privirile ni se întâlnesc, se oprește din mers. Pe chipul lui nu se citește nici șoc, nici amuzant. Stă la aproximativ 3 metri distanță, dar stelele ne luminează suficient cât să-i văd ochii pe care își plimbă peste corpul meu, fără să trădeze niciun gând. Tipul ăsta are o foarte bună stăpânire de sine. Mișește ochii și ține gura strasă, ca o versiune masculină a tabloului Mona Lisa. Cum te cheamă? Mă întreabă. Îi simt glasul în stomac. Asta nu e bine. Vocile ar trebui să se oprească la urechi, dar uneori, nu prea des, câte una îmi pătrunde prin urechi și îmi răsună tot corpul. El are o asemenea voce, adâncă, crezătoare și ușor alunecoasă. Când nu-i răspund, duce țigara înapoi la gură și mai trage un fum. Lili, rostesc în cele din urmă. Ok, dragilor, o să mă opresc cu povestea aici, cu toate că nu am terminat capitolul 1, dar, sinceră să fiu, vreau mai întâi să aflu părerea voastră despre această carte, dacă vă place povestea până acum, sau cel puțin dacă vă atrage un pic acolo, pentru că am citit puțin din ea și nu știu sigur dacă reușesc așa de repede să vă placă această carte. Deci vreau să lăsați în comentarii dacă v-a atras cât de cât această poveste până acum și dacă mai doriți să vă citesc în continuare pe această voce sau să vă citesc în șoaptă ca de obicei. Lăsați în comentarii părerea voastră. Și acum haideți să vorbim puțin, pentru că m-am plictisit tare rău. Sincer să fiu, nu mi-a fost, adică nu am plănuit să fac acest videoclip. Pur și simplu stăteam acum în pat și m-am gândit, ia stai puțin să citesc puțin într-o carte și să încerc și pe această voce, pentru că am văzut la foarte multe persoane că
care fac asemerie că au încercat și videoclipuri pe această tonalitate a vocii. Chiar sper că mi iese, cu toate că, după cum am spus la început, mi este destul de greu, pentru că e un efort puțin mai mare decât dacă ai vorbi în șoaptă, pentru că încerc să vorbesc normal, dar pe un volum mic al vocii. Nu știu cum să vă explic, dar sper să înțelegeți la ce mă refer. Până acum această carte mi se pare destul de interesantă. Cred că băiatul acesta despre băiatul acesta cu care vorbește Lily, am impresia că o să fie împreună. Eu așa cred. Poate mă înșel, dar deja prea l-a introdus repede așa. Și cred că o să fie ceva între ei. Da. Voi ce credeți? Și vreau să vă mai întreb dacă există persoane care au citit deja această carte, cum vi s-a părut? Dacă merită să termin cartea sau nu. Nu neapărat mie, în general, dacă merită să termin cartea sau nu. Chiar eu aș vrea să-mi scrieți în comentarii. Nu vreau să-mi dați spoilere, doar vreau să îmi spuneți în comentarii dacă merită această carte. Părerea voastră despre această carte. Dacă e bună, dacă e plictisitoare povestea, dacă e captivantă, nu știu, genul ăsta de păreri, nu vreau spoilere. Îmi plac foarte mult cărțile și de aceea îmi place foarte mult să merg la bibliotecă și să mă uit prin rafturile bibliotecii pentru a descoperi cărți noi și care să mă atragă să le citesc. Cred că prima carte care mi-a plăcut cu adevărat și pe care am citit-o toată a fost prin clasa 9. Dar sincer să fiu, nu știu cum se mai numește cartea, din păcate. În fine, și din clasa 9 am început foarte mult să merg la bibliotecă și să împrumut cărți și să le citesc. Și în general nu făceam chestia asta. Dar de când cu liceul chiar am început să citesc foarte multe cărți, în afară de cele pentru bac, care mi se păreau horror. Niciodată n-am terminat un roman până la final, deci credeți-mă, foarte, foarte greu. Dacă nu-ți place genul ăla de literatură, foarte greu termin un roman sau o novelă sau orice altă specie. Deci foarte greu. Și cred că mulți sunt în situația mea. Din păcate. Mi-aduc aminte că profesoara de română ne-a pus să citim Ultima noapte de dragoste, Întâia noapte de război. Cred că așa se numea. Și am apucat de ea, dar credeți-mă că n-am terminat. N-am dus romanul până la capăt deloc. Și am căutat și pe net audiobook. Adică cartea în format audio.
și efectiv ascultam audioul și urmăream pe carte ca să citesc mai repede, să înțeleg mai bine, pentru că erau și niște cuvinte foarte vechi pe care, sinceră să fiu, nu puteam să le înțeleg. Deci chiar nu puteam să le înțeleg. Nu puteam să fac legătura, să văd care e firul poveștii. Deci nu puteam. Nu știu. Deci eu am spus, dacă nu vă place acel gen de literatură, nu poți să duci până la capăt cartea sau povestea sau orice altceva. Dacă îți place, da, poți să o duci până la capăt. Pentru că mie îmi plac foarte mult genul ăsta de povești, de dragoste, de science fiction, dar romanele din liceu pentru BAC niciodată nu mi-au plăcut. N-am putut niciodată să le duc până la capăt, deloc. Deci, dezastru. Dar pe astea, de genul ăsta, n-am treabă cu ele. Deci pot să citesc și ore în continuu, că nu mă plictisesc de cartea asta și plus că le citesc și foarte, foarte ușor. Sau o altă fază de care sunt sigură că toți am trecut. Nu cred că există persoană care să nu treacă prin această fază. Când trebuia să înveți o lecție pentru vreo materie, era foarte greu. Îți lua ore, poate chiar o zi întreagă, depinde de persoană cât de repede memora. Sau poate sunt persoane care le am mai puțin. Ok, deci. Dar atunci, când apare o melodie nouă și o ascult de 2-3 ori, da? Aici o memorez ca pe poezie. Și nu înțelegi de ce e așa de ușor să înveți o melodie și de ce e așa de greu să înveți o lecție. Da. Deci chiar îmi puneam întrebarea asta într-un an și venise ideea să învăț lecția la materia respectivă cântând-o. Și cred că mai sunt persoane care au încercat chestia asta. Sper. Da, și încercam să cânt lecția ca să învăț mai repede. Dar nu reușeam. Deci tot degeaba. Deci nu știu ce schemă e aici, dar nu pot să-mi dau seama. Se pare că dacă îți place ceva mult, înveți mai ușor. Dacă nu-ți place, înveți mai greu. Ok, dragilor, deja am vorbit prea mult și cred că v-am plictisit și pe voi, dar v-am spus, sunt foarte plictisită și am zis să fac acest videoclip. Mai în joacă așa ca să mai treacă plictiseala asta și poate vă va relaxa și pe voi. Până să închid, vreau să vă rog să-mi lăsați comentarii, idei, să-mi lăsați în comentarii cărțile voastre preferate de dragoste, de science fiction, orice doriți voi. Spuneți în comentarii care este cartea voastră preferată, pentru că mi-ar plăcea tare mult să mai aflu și eu nume de cărți noi. Pentru că chiar vreau să-mi fac timp să mă mai apuc și o să mai citesc o carte frumoasă. Pentru că nici de aceasta n-am avut timp. Și sper să o termin. Dacă nu, mai prelungesc abonamentul pe cartea asta. Da. Deci să-mi lăsați în comentarii nume de cărți de ale voastre preferate, orice doriți voi, chiar
sunt curioasă ce vă place să citiți, ce genul preferat aveți de cărți. Ok. Eu acum o să vă las să aveți în continuare o seară plăcută și somnic ușor și multe, multe vise frumoase. Ne revedem data viitoare într-un nou videoclip. Și dacă v-a relaxat acest videoclip și dacă v-a plăcut, nu uitați să ne dați un like, să vă abonați la canalul meu și să apăsați pe clopoțel ca să fiți anunțați atunci când mai postez ceva nou. Să fiți sănătoși, dragilor, pentru că asta e cel mai important și să aveți mare, mare grijă de voi. La revedere, v-am pupat, la revedere, pa, pa, pupici dulci.